Bună dimineața, din nou cu capsula mea pentru deparazitare. Astăzi a 7-a zi, mai am încă 14, o să țin 21 de zile cu cuișoarele, 3, hai să fie 4 astăzi. Ca să nu mai beau ceai de cuișoare, prefer să-mi pun ulei esențial de cuișoare, este mult mai puternic, mai și fenicul. La fel ar trebui să beau ceai de fenicul, dar prefer să iau ulei esențial, pentru că oricum în paralel mai beau și ceai de pelin și ceai de urzică și e suficient și trebuie să beau și apă. Și eu am ales să adaug și niște MetaPower, blendul pentru metabolism, pentru activare metabolism. Conține foarte multe citrice. Deci pe lângă deparazitare mai fac și un detox în paralel.